la un episod, astăzi să ne jucăm Brawl Stars. Dați un like și subscribe acolo și scrieți un comentariu. Uitați-vă pe short că v-am zis că la 40 de like-uri și 50 de abonați o să bag invitați și o să ne jucăm Minecraft. Ok? Deci o să ne jucăm Brawl Stars acum și după o să ne jucăm Roblox. Da? Ok, haideți să începem. Haideți să vedem acum. Nu sau pro player. V-am zis dacă strângem 100 de abonați, o să postăm cu nociv. Scrieți la el pe live cum face live, postează cu ratonașul. Bă, eu o să mă rog de el să postăm, dar nu știu dacă o să vrea. Dar mai întâi să vedem dacă strângem 100 de abonați. Că eu poate pot să-l conving, dar dacă nu avem abonați. Că după dacă o să încep să filmez cu el, tot o să vă uitați. Deci așa că mai bine dați acolo un... abonați-vă. Ca să fiți direct abonați și să când mai postez o să vă arate pe telefon, o să vă arate sus acolo. Știți, nu? Vă arată la toate așa. Da. Mamă, aproape le-au pe șoarecele ăla nou. Nu știu chiar cum îl cheamă. El Primo. Intrăm aici la El Primo. Și ce zici? Nu putem. Hai să jucăm cu El Primo să vedem dacă putem. Cu Crow nu prea putem. Că nu dă mult damage. Dar dă poison și eu o să-i țin în poison. Dar mai bine jucăm cu altcineva care dă damage mare. Că altfel n-avem cum. Uitați cât damage dă. Dă 680 ceva, deci aproape eu moară. Că unul are viață 1000 și ceva. Un brawler. 100 x 100, what? O să facem live-uri. Și o să vă citesc comentariile ce o să vorbiți. Și mă întrebați acolo pe live. Jucăm Minecraft, jucăm Roblox, jucăm Fortnite. Fortnite, nu. Jucăm PUBG, orice spuneți-mi și o să ne jucăm. Edgar. Da. Scrieți acolo în comentarii. Dați acolo un like cu blană. What? Ok. Haideți să dăm cu Frank să vedem. Haideți să vedem, guys. Frank dă, cred că cel mai mult damage pe care i-am. Bă, what the hell? Bă, de ce-s doi? Ia uitați. Bam. 1, 2, 3, 4 hituri dă. Deci 4 hituri. Îi dăm, dacă dăm 2000, îi dăm la 103 hituri. Că Frank dă câte 2000, da? Unde fugi, mă? Lăsați. Bă! De unde să știu, mă, că se face? Da. Hai să mai dăm. Fiți atenți.
Unde e Piper? A, Lola. Jucăm cu Lola 2 meciuri. 2 sau 3 meciuri. Și apoi jucăm Roblox. Ok? Scrieți în comentarii ce vreți să ne jucăm. O să mă joc, vă dați seama, pentru abonații mei dragi, pentru ratonașii mei, orice fac. Da? Orice fac pentru ratonașii mei. Da, bă, dacă mă omoară. Dacă mă omoară. Nu! Dynamite! Nu! Dynamite! Oh, da, Dynamite. Ziceți voi dacă tic nu e OP. Tic. Foarte OP tic. Bun. Mai dăm. Am zis că dăm 2, da? Uite, pentru voi, că vă iubesc abonaților și abonatelor, o să mai dăm încă 4 meciuri. Deci, în afară de asta, mai dăm 4, da? După intrăm pe Roblox. Văd că vă place Brawl Stars, nu? Minecraft vă place? Spuneți-mi ce vă place. Că eu iau jocurile care vă plac. Știți? Pentru că țin mult la voi. Și de-aia. Cred că nu știu cât o să ținem live-ul. Păi da, o să facem live. Când o să facem live, atunci o să vedem cât o să ținem live-ul. Maxim 2 ore țin. Maxim. Deci maxim 2 ore țin. Nu mai mult, nu mai puțin. Maxim 2. Deci maxim 2, numai 2, da? Bul. Bul. Mamă, să moară bulul ăla. Mamă, era low. Băi. Lasă, omorâți-l pe ăsta. Bul. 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 Bă, nu mi-a dat. Un glon. Băi, nu mai avem viață de aia. Băi, abonaților, vă rog că dacă nu mai dau meciuri. Pentru că pierd gemuri.